ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi facem ceva dulce, o plăcintă de mere în straturi. Mi-am pregătit mere, am ras deja aproape 10 mere, potrivite ca mărime, nici micuțe, nici mari. Am pus un pic de zahăr pe ele și le voi pune la călit. Este o rețetă în care vom pregăti întâi merele pentru că nu le vom mai băga la cuptor. O vom face cu foi, cu straturi. Doar foile le voi coace, după care montez prăjitura. Deci pentru început, merele la călit. Într-o crăticioară am pus un pic de unt și un pic de ulei ca să nu ard untul. Am dat focul mare să topim repede. Și chiar dacă nu-i topit, facem buldebuc cu merele. Le punem grămadă. Acum fiecare pune zahăr după gust. Eu am pus, cred că 9 linguri. Mama la tava ei de aragaz, când făcea plăcintă cu mere, când ne făcea plăcintă cu mere, punea doar 9 linguri de zahăr. O să mai gustăm și o să vedem. Nu au fost foarte dulci merele mele, deci și le lăsăm să se facă bine. Dau focul un pic mai mare. Cred că se și aude, au început să sfârâie. Deci am dat focul pe maxim până pornesc, după care îl dau mai mic, pun capac și le las să se facă. Cât sunt merele la călit, ne ocupăm de foi. Mi-am pregătit 12 linguri de zahăr, 12 de lapte, 4 ouă, 12 de untură topită, amoniac și 4 linguri de iaurt. Făină, vă spun la sfârșit cât intră, e cât te cere foaia, să putem să o întindem. Pentru început, punem zahărul, punem de fapt amoniacul în iaurt și le amestecăm, îl lăsăm să acționeze un pic. Important la rețetă este să avem aceeași lingură. Măsurăm toate ingredientele cu aceeași lingură. Punem aproape o lingură, deci un pliculeț de amoniac. Amestecăm. Nu știu ce am zis mai devreme. Nu am iaurt, am smântână. Sunt amețită. Dăm deoparte, lăsăm să acționeze, luăm lighean și începem să adăugăm restul ingredientelor. Zahăr, lapte, vom pune acum și grăsimea pe care eu n-am măsurat-o, o măsur acum. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Amestecăm un pic, decât să topim zahărul. Spargem și cele 4 ouă. Voi da un pic cu telul. Nu mai băgăm lingura. Se poate face, dacă nu aveți untură, se poate face și cu ulei. Cu untură foile însă sunt mai fragede.
Și în prăjituri chiar nu se simte gustul de untură. Dacă aveți, vă recomand. Pun și un pic de esență de portocale. Și toată că nu avea sens să mă opresc. 2 picături. Punem și smântâna cu amoniac. Nu-mi vine totul. Smântâna a fost de țară. Laptele a fost de țară. Ouăle de cumpărat. Amestecăm iarăși. Și vom începe să punem făina. Am spus la făină, la sfârșit vă spun cât intră. Deci trebuie făcut un aluat ca să-l putem întinde pe fundul tăvii. Am pus deocamdată 10 linguri mai cu vârf. Douăzeci. Hai să vedem. Dacă va trebui să băgăm mâna. Și am pus 30 de linguri de făină. Da, cred că tot o să mai trebuiască. Trei 5 până acum. Și cred că asta e tot. Am terminat de amestecat, mi-am intrat la final, până la final 35 de linguri. Așa arată coca. Ne apucăm să întindem. Înainte de întins, mai aruncăm o privire și la mere. Eu zic că sunt făcute, că au stat o grămadă pe foc, pentru care voi stinge focul, voi pune scorțișoară, mai amestec și le las așa. Merele trebuie să fie reci în momentul în care asamblăm prăjitura. Așa, acum astea le lăsăm să se răcească și mergem la întins foile. Am setat cuptorul la 170 de grade, căldură sus-jos, să se încălzească până îmi dau eu un bob cum se face cu foile astea. Nu voi reuși să le întind. Și acum începem să ne jucăm cu sucitoarea. Foile nu trebuie să fie foarte groase. Le întind un pic așa. După care le voi pune pe tavă direct, pe fundul tăvii, ca să le fac exact cum trebuie. Hai să aducem tava să începem să ne chinuim. Făină. Na, cam și rupt-o. Nimic, că să
Face așa, să căptușește. O punem și la mijloc dacă e. Și acum o întindem cum putem. Și am tava mai mare și am luat prea puțină cocă. Da, e puțină. Mai luăm un pic. Facem așa. Și mai întindem o dată. Mai îmi fuge și porcăria asta de silicon. Se poate de sub. Să încercăm pe tava acum. Să dau și asta la o parte, că poate îmi fuge tava mai puțin. Și să vedem ce reușim. Cu răbdare o să și reușim. Pentru că aici este mai groasă. Mai am de unde să mă duc. O voi da mai jos. Aici voi face așa și așa. Și asta va fi o foaie care va veni la mijloc. Că așa e la prima, până vezi că trebuie să pui. Mai punem puțină făină. Tăiem marginile. Aici vreau să-i mai pun un pic și aici un pic. Și voi face așa și mai întindem. Și uite, așa am reparat. Înainte să băgăm la cuptor, am așa ceva. Înțepăm foaia ca să nu se umfle. Cu așa, cu furculiță și la cuptor până începe să se facă un pic aurie. La 170 de grade. A few moments later. Foile sunt gata. Le-am ținut aproape 10 minute. Merele s-au răcit și vom începe să montăm prăjiturica. Plăcinta cu mere. Întindem frumos peste tot. Eu voi pune mere jos și sus. Mi-au ieșit 4 foi. La mijloc voi pune gem de prune. Chiar dacă vom tăia marginile și nu le vom nu le vom servi,
Alea sunt ale bucătarului. Întindem cât putem de bine. A doua foaie. O pun cu fundul în sus. Și cum ziceam, pe a doua eu vreau să pun gem de prune. Am adus un gem de prune mai moale ca să se moaie bine foicica. Putem pune și nuci, putem pune și stafide. Solicitarea termitei mici a fost simplu. Nu tu nuci, nu tu stafizi. Următoarea foaie, tot invers. Mere și iarăși foaie. Dacă vreți să faceți doar cu mere, puneți mai multe mere cât să ajungă. Am mai făcut așa cu gem și a avut mare succes. Drept pentru care am făcut-o și acum la fel. Gata și ultimul strat de mere. Vom pune și ultima foaie. Hai că poate o rup tamam pe asta, când am apucat-o bine. Apăsăm. Cum spuneam, nu e problemă că marginile nu sunt egale, pentru că le vom tăia frumos. Lăsăm acum să se înmoaie un pic, tăiem și vă arăt cum arată în secțiune. Peste ea se poate pune zahăr, pudră. Noi o mâncăm fără zahăr pudră, dar voi pune așa un pic de aspect. Deci acum o lăsăm un pic să se moaie și plecinta este gata. Plecinta mea cu mere a stat, cred că o oră a apucat să stea, că termitele au început să băleze. S-a muiat, era deja moale, dar acum e și mai și. Este foarte bună, am gustat și eu. În secțiune arată cam așa. Deci pe unele e și gemul, prin unele nu. Tăind-o foarte repede, asta e. Să și gustăm dintr-una. Mai trebuie lăsată să se moaie. Deci asta mâine va fi nebunie. Nu că n-ar fi și acum. Nu este dulce. Nu se simte gustul de untură. Și este absolut nemaipomenită. Vă invit să încercați rețeta și să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept la o nouă rețetă zilele următoare. Vă pup!